Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Lumina cărui cerilor lumea funcțitează,
Astăzi, nori lunează omenirii ploaie dreptății, astăzi, cel nefăcut de bună voia sa, este aprins cu mâna de către scurtura ta. Astăzi, prorocul, frate mergătorul, se apropie de stăpânul și cu frică stă înainte lui, văzând pogorârea lui Dumnezeu la noi. Astăzi, apele Iordanului se preschimbă în vizecări, cu venirea Domnului, astăzi, toată făptura se adapă cu revărsări tainice. Astăzi, păcatele oamenilor se curățesc în apele Iordanului. Astăzi, raiul s-a deschis oamenilor și soare de tății ne luchează nouă. Astăzi, apa cea mare, care era în vremea lui Moise, se preschimbă în dulceața poporului. Revenirea Dumnezeului, astăzi te-ai lovit de plânsul cel vechi și al lui Israelul ne-a mântuit. Astăzi mi-ai izbăvit de întuneric și cu lumina cunoștinței de Dumnezeu mi-a luminat. Astăzi întunericul lumii se risipește cu arătarea Dumnezeului nostru, astăzi toată făptura se revenează de sus ca o păcăie. Astăzi înșașimea se surpă și care din mântuire lucrează în obinirea stăpânului. Astăzi cele de sus cu cele de jos împreună prăznuiesc, cele de jos cu cele de sus împreună vorbesc. Astăzi o se cea sfințită și mult vestită a ortodocului se bucură. Astăzi stăpânul merge la botez ca să ridice firea omenească la mântuire. Astăzi cel neplecat se pleacă robului său ca să libereze pe noi din lumine. Astăzi împărăția celor am dobândit, iar împărăția Domnului nu are sfârșit. Astăzi pământul și marea și-a împărțit bucuria lumii și lumea s-a umplut de veselie. Te-au văzut apele Dumnezeului, te-au văzut apele și s-au temut. Iordanul s-a întors la voi, văzând focul Dumnezeirii pogărând se trupete și intrând în apele sale. Iordanul s-a întors apoi, văzând pe Sfântul Duh, închide porumbelă pogărându-se și zburând împrejurul tău. Iordanul s-a întors înapoi, văzând pe cel nevârstând chipului, de făcătorul trupat, de stăpânul în chip de rog. Iordanul s-a întors apoi și mulți au sătat, văzând pe Dumnezeu întrupat. Iar nori au dat glas mirânse de cel ce a venit, lumină de lumină Dumnezeu adevărat, de Dumnezeu adevărat, prăznuire să venească văzând asta Dumnezeu, pe celul ce moarte neascultării și boldul înșelăciunii, legătura iadului în urmări ne-a fundat și a dărit în botezul mântuirii. Pentru aceasta și eu păcătos și nevrednicul tău slujitor, mărturisind faptele tale minuni, de frică fiind cuprins, cu umilință strică de tine. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările tale, și nici o cuvântul este de ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările tale, nici o cuvântul este de ajuns pe lauda minunilor tale. Amin. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrările tale, nici o cuvântul este de ajuns pe lauda minunilor tale. Din patru strie ai întocmit făptura, cu patru vrei, ai cumărat strie de anului. De tine ce putere vrăgătoare, putere mântării. De tine te laudă soare, de tine te slăvește luna, ție se spun stelele, de tine te ascultă lumina, de tine se îngrozesc adâncurile, ție slujesc izboarele, tu ai întins cerul pe un port, tu ai întărit pământul peste ape, tu ai îngrădit marea prin tu ai revărsat aerul spre răzbare, puterile de rest ție slujesc și șerpi ale aerilor ție și se închină. Erupimii cei cu ochi mulți și serabimii cei cu deșasări, în dreptul sânsul curând, de frica slavii tale cele neapropiate se acoperă. Și atunci Dumnezeu fiind, necuvânt de gând de cuvânt și până de început ai venit pe pământ, chip de rob luând într-o asemănare omenească pe căzute. Înainte fără stăpâne, pentru durările milei tale, să vezi neam românesc lui de diavolul, ce ai venit și ne-ai mântuit pe noi.
mărturisim harul Tău, veste mila Ta, nu Te nu-ți faci la de bine. Toată crea omnească-i vârfă, mântile picioare lai, sfinticula de-a Ta, toată păcrate laudă pe Tine, Cel și Te-ai arătat, că Tu, Dumnezeul nostru, pe pământ Te-ai arătat, și oameni preună ai vizuit. Cu zimice din cer, pe Duhul Tău cel Sfânt, ai sfințit apele și Iordanului, și capte palaurilor, care se bâlbați de acolo, le-ai zdrobit. Sfântul Zarbi, Totul Doamne, frate, din oșa cu cuvârâna Sfântului Tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Tu ești în cer noastră, Iisus, la fără de
botezându-te tu, Doamne, închinarea te inimii s-a arătat, că glasul Părintelui a mărturisit ție, te-ai iubit pe tine, Dumnezeu-te, și Duhul în chip de porumbel ai venit în tăria cuvântului, Să-i mărire, bine, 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 bine,